Nu, mai Alin s-a întors la mătură, a renunțat. A zis că nu e de... Am venit eu așa, gata, să lăsăm oamenii care știu să facă. Salutare și bine ați venit! În primul rând trebuie să scăpăm de premiile astea, pentru că au făcut deja purici la noi. La clipul cu Passatul. Cu Passat. De ce credeți că merită să mai băgați bani în mașina voastră? Am dat o temă de comentarii și câștigătorul am spus că primește trusa plus organizatorul ăsta de la băieții de la Gebo. Am ales până la urmă comentariul pe care l-ați ales și voi, să fiu sincer. Îl lăsăm aici pe ecran, care vine de la Gheorghe Cristian. Și ni s-a părut foarte drăguț comentariu și a fost și foarte votat. Cam asta a fost chestia, adică cumva v-am lăsat pe voi să alegeți câștigătorul. Felicitări, Cristian, ai câștigat trusa plus organizatorul. Așteptăm să ne scrii la clipul ăsta am câștigat de pe același cont, după care să ne dai eventual și un mail cu comentariu. Și o fază tare, v-am anunțat într-un fel sau altul că s-a lansat Odorizantul Coasta de Est împreună cu băieții de la Deomax. În momentul ăsta, el este deja disponibil pe EMAG, se poate cumpăra de pe EMAG. Vă lăsăm jos link-ul în descrierea clipului. Și cât de curând, în câteva zile, se va găsi disponibil și pe shop-ul nostru. Deci în momentul în care vreți să vă luați o șapcă din asta ca a mea, de exemplu, sau tricouri sau alte chestii, puteți pune pe comandă și un odorizant. Nu vă zic aroma, e foarte mișto aroma, sunt destul de sigur că unii dintre voi poate să o ghicească deja. E o aromă care place tuturor în general. Dăm o tură până afară cu Găbiță să povestim ceva despre clipul de azi. Haide! Azi o să avem un mic concurs, doar că știm doar noi 3 momentan. Vom avea 2 mașini, nu la fel, dar 2 motoare la fel, o Skoda și un Golf, amândouă 1.6 TDI, amândouă au de făcut distribuție cu corea la pompa de ulei. E o lucrare care se face, să zicem, destul de des la noi și băieții o știu la perfecție. Vrem să facem un mic concurs între ei, dar faza tare e că ei nu vor ști că e un concurs între ei, vor intra ambele mașini în același timp, ei se vor apuca de lucrare în mod normal și vor lucra Alin și Dragoș la mașini. Eu o să fiu în echipă cu Alin și Gabi o să fie în echipă cu Dragoș. Și treaba e în felul următor. Premiul pentru echipa câștigătoare va fi câte un interior și o spălare exterioară profesională la Mircea de la Perfect Finish. Deci treaba e în felul următor. Dacă e să termine Dragoș primul, Gabi cu Dragoș vor duce mașinile la Mircea să le facă. Dacă e să termine Alin, eu cu Alin. Te simți încrezător? Nu, eu doar o întrebare aveam. Dacă pot să iau măcar tubularea de 10 lui Alin? Păi aia dispare mă când. E bine? Hai să băgăm mașinile. Hai! Nu corect, mă, ăla are amortizor la capotă, băi, nu-i corect. Tu ce ai făcut, mă, Skoda? Și tu o să te chinui că ai mai mult praf, mizerie. Și alul ăla e curat. Da, ăsta e mai curat. Păi nu faceți timp de capace, mă? Leonard, dă capacul ăla acolo. Dă capacul ăla acolo. Zicea Bogdan mai devreme că poate la asta e fraiul blocat. Și zic nu, că asta are ITP-ul făcut. Și e valabil până în 2023. Dacă te uiți așa, ar fi cam luna 8-a până în 2023. Deci mai avem. Mai are. Deci asta n-are fraiul blocat, vedem și Deci nu avem treabă. Avem tampoane la fel de uzate la mână. La tine e un pic mai mult decât la Golf. Păi eu am tampon de schimbat. Da? Da. Păi și atunci îl cer și eu. Ce să-l furnel? Ok. Avem 1, 2, 3, 4, 5. Cu ce încet, domnul Dragoș? În primul rând vreau să dau mașina un pic mai sus. Așa. Pot să lucrez pam, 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 pam. Și o să încep prin Borna. O să mă uit la tine să văd ce faci tu și să fac și eu acolo să văd dacă este la fel.
până aici. La tine care e planul? Se eliberează aici. Toată partea asta așa? Să dau capacul, mă interesează ca să pot să calez distribuția, desfac curea de accesori întinzător, desfac totul pe jos, dau baia jos, mă rog, dau uleiul, dau baia, dau simeringul, dau cureaua jos, pun cureaua, pun simeringul, montez baia și după că se usucă siliconul la baie și trec alea 4 ore la simering, am timp să montez restul distribuției, partea de sus. Oare, Dragoș, ce strategie avea? Da? Nu știu, că mâinile azi și nu-mi dau seama. Acum? Da, nu prea văd ce, nu prea văd. Băi, ideea e că face parte din... Știi, adică nu. Au venit niște amici, adică nu e nicio problemă. Până la urmă poți să te frăpă cu ei, dar... Ce mă pândești? Care zice că a abandonat lucrarea? Că e frică. Avem o problemă. Am să desface sonda respectivă și dacă nu se desface, putem să scoatem capac. Atinge în ea. Hai. Ba nu, că a plecat. S-a mișcat un pic. La tine e la fel? Eu l-am scos. Te-ai scos? Eu țin minte că scria. Scos mult Dragoș. Mai Inelară. ce nu fac eu, bă, pentru băiatul ăla, bă? Aline 3 beri. Gata. Care e că nu poate dragă? Ce să facă? Părere, uite, curea originală. Vezi? Eu o să dau doar bucata de aici ca să văd la distribuție și el o să trebuia să demonteze tot care n-aș. E. Da, n-are. Da. Din curea originală. Bă, curată situația. Da. Și nu curge nici aici la simmering. Ai curat de accesorii ori a fost înlocuită cu una originală, ori chiar cea originală, care ori existat atât. Și legat cu simmering-ul nu știu de ce asta nu curge și au fost mașini care la 30.000 bălteau ulei acolo. Curățel, curățel. Asta pierde. Aici nu. Aici nu-i curat. Un pic de vaselină din rolul asta. Aici o urmă de ulei. Deci începuse să curgă. Ieri am avut una la care n-a vrut să iasă ăsta. S-a stricat torțul în el și a trebuit să-i dau gaură cu bormașina să scoată ăsta de acolo. La fel ca dincolo, dar un pic mai murdare. Frai. Ai vrea să zici care e joc? Cum eu? Ați mai găsit ceva? No. Nimic? Aici pare tot în regulă. Frai? Zi-mă! Nu cred. A găsit Frai acolo? A luat DTP-ul pe nasoale. Suportul de la motor. Sau vorbesc cu mine dacă vrea să facă doar suportul de aici în viitor să schimbe și pe restul, pot să sumă doar pe ăsta. Aha. Deja lăsat pe aici. Ok. De starea celui de la dracu. Și el are tamponul? Dar el și are destimat, adică la el e trecut dinainte. Deci la el fusese în constatare tamponul. Ce ai făcut, mă, nene, mă? Deci nu era chiar așa. A avut cel făcut două lucruri ieri.
dea drumul la ulei la audio ăla și l-a dat pe ochi. Și al doilea lucru, să desfacă, să spele și el baia, să desfacă senzorul ăsta. Și un șurub de ăsta. Apa! L-ai rezolvat? Complet! Bravo, Wilson! Frumos, frumos! Nu, mai Alin s-a întors la mătură, a renunțat. A zis că nu e de... Am venit eu așa, gata, să lăsăm oamenii care știu să facă. Te-ai luat și tu. Cum e? Nu se ulei? Pare întreg, ci pe aici chiar pare întreg. Acum se lasă la dospit frumos, elegant. O oră de pauză. S-a făcut ceasul. Tic-tac-ul. Da, și după asta începem nebunia. Ia uite, băiat. Bravo. Uite mă, a dus pentru amândoi, mă, ce băiat, mă. Să fie la egalitate. Trecurat. Asta încă arăta bine. Mai e bună? E bine! Face aici, Aline. Lărgesc astea două urechi. Pentru că de la temperatură și fiind plastic, ia forma din bloc și nu mai intră acolo și se mișcă foarte ușor. Și ne încurcă un pic să punem baia. Lărgind urechile astea, îl facem să stea fix ca să putem să montăm baia pe el oricum după e prins de baie. E că o să-l țină baia pe poziție. Ok. Hop.
fabrică. Asta e singura pretenție pe care o am. Un pic mai sus, că e cam jos pentru mine. Bine. Las și eu asta. Unde e lucios aici? Sub dedesubt, sub el? Aici atinge. Bine. În momentul ăsta nu o să atingă, că nu are greutate pe el. Dar acum așa îți dai seama de nivel. Odată. Rola de jos, care la fel are urme de curea. Aici pe partea asta vaselină ieșită și pe partea asta la fel. Hai să-l vedem. Bă, e mai nasol timpul Dacă și aici ating. Da. Are fix astea care ating sau Da. care pleacă. Plus că trebuie luat în calcul că lichidul ăsta, iarna, devine mai gros și o să simte vibrațiile un pic mai tare și o să atingă un pic mai mult. Deci am scos, Dragoș, suportul de pe motor, suportul la încărcătoare, ghidajul, ce mai e? Acum mai am o rolă în ghidaj. Și pe asta acum, gata. Ok. Ăsta e cuplajul. Așa funcționează el. Închide și deschide. Vezi? Și în momentul în care stă închis, el nu mai are debit, gen că nu mai aruncă. Și când e deschis, da, el se învârte în tot timpul, dar nu mai bagă pe aici. El fix pe lateralele astea împinge ce Și trebuie. de ce n-ar vrea să... Pentru că are mai multe circuite de răcire mașina asta. Având charge cooler în loc de admisie, nu mai are intercooler, tot aerul care intră în motor e răcit cu antigel. Ce face el? La Unde e pompa de apă? Și e tot Ce doi face? oameni Unde e acolo. pompa de apă? pompa mea de apă, Da, de la mașina ta la care lucrezi. de la care... Acolo. Pompa veche. A, n-am spus. Aaaa. Despre asta e vorba, nu? Am înțeles. Aliner, că trebuie să fie gata mașina la 6. La 2 mâine complet. Plus că mai trebuie să vină și tampoane la ambele mașini, adică mai durează un pic. Gata? E... Poți să desfaci și o pompă în sfârșit. Una bucată cu urea. Rolă încărcătoare și două ghidaje. Da-i nebune. Dragoș, tu pe unde ai dat drumul la antigel la mașina asta? Pe unde ai dat drumul la antigel? Da, și Alin la fel. Și Alin. N-am desfăcut șurubul. Am văzut. Și ce are, mă, nu-ți desprinde pompa de acolo? Ba da, trebuie să mai rup bucățele de ea când încerc să scot atât. Sau de rău. Eu am sărit și la cameră așa. ...29/3/2017. De la mama ei.
la asta care e calajul? O dată aici, Ok, la pompă, da? mai am o dată aici și ăla de jos. Uite-l dacă te uiți pe aici, îl vezi. Vezi, uite, ăsta. Ale. Simplu și la obiect. Skype, de exemplu, face rol. Zic că n-au venit ei. Care de ce? Fraiul, tamponul. Păi da frame cu ei, nu există găbiță? Putem să jucăm? M-ai întrebat tu, ce-ți mai trebuie la asta? Frai. Bă, m-a sabotat! Ai văzut, da? M-a sabotat! Nu mă zi pe bune, nu... Mai trebuie să frate, acum pura și înaintea ta. M-ai sabotat să mori, uite, ăla nici măcar n-a pus cureaua. Bă, n-a pus cureaua. A fost. E pusă cureaua. Da, mă, e pusă. E pusă! Acum că nu e întins, e altă poveste. Lasă-mă. Tamponul? Tamponul înțeles că vine mâine. Trebuie și rola la fai. Mă duc să... Așa. Fraiul bun, ca să pot să las mașina mai jos, să pun ce mai am pe jos, măcar cureaua și așa, tamponul, mâine. Ți-a alin înainte? Aia e? Da. Bine, și lui trebuie tampon. S-a făcut manevră, nu? Hai să mă ajut pe mine. Acum... O arzi aiurea? Am că la mine durează puțin. Mai ai nevoie de mine de un tampon? Sa distribuție. Am unul de schimbat la cutie, dar am un... Mai ține un pic. Gata? A. Perfect. Ok. Ok. Da, e ok. E ok. Ăla jos e ok. Da. Gata. E gata așa. Uite mă, ți-a venit tamponul? Nu mi-a venit. Renunț eu. Noi am cerut doi suporți ăștia de motor și Dragoș a zis, mi-a venit tampon și a venit și a luat de la mine. Păi nu am cerut amândoi. Și m-am chinuit să mă sărfur. Nu mă vadă. Dacă îl duce înapoi. Deci tu ai cedat tamponul care a venit pentru tine. Bă, ce băiat! Nu mai zic. Și am fost la magazin. Și am mai avut pauză. Nu mai zic nimic. E fură tamponul băiatului. Nu mai zic nimic. Nu e corect. Cum mă l-am furat? Tot eu l-am furat, mă? Deci, situația în prezent. Tampoane. Dragoș, Acolo l-am înlocuit pe ăla la cutie și aici l-am înlocuit pe ăsta la distribuție. ok, și ție îți mai trebuie unul de la distribuție. Acum e În fix două invers. mașini facem una bună. Da. Așa de mântăm taloane. Nu, Deci ambele mașini au cât un tampon lipsă. Da. Și trebuie să vină mâine. Bine, oricum de pornit. La tine, tu te încadrai cu Simmeringul? 7:30. 7:30 seara? Păi și... Deci ambele mașini oricum vor fi pornite mâine. Să ne cutie schimbat acum. Da. Fac ăsta. Ce mai e la ea în afară de tamponul ăla? Se pun uleiul și o pornesc. Iar după ce schimb suportul, se dau sus, se pun accesorii și mai are și cheie. Deci mâine. Mâine în prima parte a zilei. Deci la tine doar filtru de ulei și ulei. Fără filtru de aer și combustibil. Da. Și
Ce mai am pe jos de montat? Și sunt carenaj, dar în principiu, da, Trebuie tampon. ulei, filtru de ulei și andachi. E așa, da? A, trebuie să ne vină Suportul. trebuie să ne vină doar suportul, nu? La Dragoș a venit? La Dragoș nu e schimbat? Da. Și la Dragoș cu elevatorii altă mașină? Da. Ia uite. Am bate volant. Aia e că dincolo s-a dat cheie. Nu contează la aici. Suntem în grafic și noi. Da? A început să tragă și antigen. Ok. Atât? Și ai terminat? Yep. Bine, o să plec mașina în probe, Normal. nu știu, până se încălzește, undeva la 25 de minute, jumătate de oră. Mă întorc înapoi, o ridic din nou pe elevator, pun protecția de la baie, nu știu exact, protecție termică, protecție fonică, protecție ce e ea. Trebuie să vezi dacă curge. Bucata aia, da, nu o să curgă, sigur, dar ies cu ea în probe, pun chestia aia, pun scotul și e gata mașina. Și eventual un fâs pe aici, pe plastice pe astea. Da, da. Să ștergem un pic praf, cu toate că e curată. Procedura ca de fiecare dată. Kilometri. 64, 288. Deci explică de ce arăta demnișor totul acolo. Cu toate că și la 64.000 și 2017 mașina fix 5 ani curgea la Simerin. Nu mult, dar era ulei acolo. Adică e la fix. Și bine, numărul de kilometri e puțin în comparație cu au zis ei 210.000, dar are 5 ani. Deci undeva la 5-6 ani, 7 ani maxim zic eu, care merge schimbată la toată mașina. Cu distribuție pe curent. E bine. Apa la 90, uleiul la 90. Sunt multe mașini la care le ziceam oamenilor să nu mai punem așa pentru că sunt pline de ulei. Dar la asta chiar e uscat. Bine, e un pic poate de la revizie sau ceva, dar arată foarte ok. Ia zi de curat uleiul. Curat. Da, bine, 60.000, 60.000. Ascult. Bă, n-ați observat, mă, că s-au făcut niște eforturi. Ăsta gândiți a luat la fugă ieri să ia folia. Bine, voi n-aveați unde să fiți. Au existat două echipe aici. Așa. Eu cu Alin și voi doi. Tu pornești cu Costi și noi doi. Aici nu pot să-l contrazic. Așa.
Păi și cum? Cum a sabotat ăsta ieri, că i-a lăsat suportul ăla. Nu l-am lăsat pe masă, dar n-am luat eu. L-am pus pe masă, l-am pus aici, Ah, da. l-am pus direct și a venit Eu i-am zis lui Alin. Înțeles, mișto. Și după aia am zis că pe l-am dus lui Dragoș. Eu zic eu, lasă că Dragoș oricum e înainte, lasă ca să fie challenge. Și challenge când am venit de la, când am venit cu fulia de alternator și după pe Dragoș că s-a dus la magazin, mereu să dau cu mașina peste el, să-ți iei apă, să-ți iei. Ghinionul a fost, cum îi zice, odată și cu tampoanele. E faptul că Ieri nu s-a putut termina oricum de către niciunul, că a fost timpul cu Steamering-ul, da. cu steamering-ul și nu se putea da cheie, cât e, 4 ore? Da. 4 ore. E 4 ore termenul ăla și nu poți să-i dai cheie. La el 4 ore se făceau la 7:30 Și la Alin la 8. și la Alin la 8 și ceva. Ai 8 și un pic, lasă. 8 fix, 8 Mă, și planul a fost într-adevăr, tu te-ai apucat și de revizie. A fost și revizia. La Alin nu. Adică mi-ai schimbat acolo filtrele și așa și lichidul. Deci trebuia în felul următor. Am zis așa, după ce se dă cheie, probă și detailing, cum să face, ăia câștigă. Am câștigat noi, de oricum mă simt un pic aiurea că tu erai în față. Și de fapt ați câștigat voi doi. Și ați pierdut și cu Că gata. Nu ne convine. noi pierdem tot timpul. Dar nu știi ce ați câștigat. Duceți amândoi mașinile la Mircea, Astea? Asta și cu aia? ale voastre, de o spălare exterioară și detailing interior. Eu, Gata. eu pot să amân un pic? Nu? Ce vrei să schimbi mașina? Eu vreau să schimb interiorul, dacă tot trebuie curățat sau ceva, să nu-l curățesc. Gata, deci Chiar mașina, dacă se poate. cine are nevoie de detailing, apelați la Mircea, că acolo ducem și noi mașinile, la Perfect Finish, lasă Rareș un link. Ăștia au câștigat, noi am pierdut. Asta e, nu câștigăm în general, e bine așa, pa, pa!